surpriză pentru noi. Aplauze, bravo, Mihaela! Aplauze încă o dată pentru Mihaela, ea este și campioana națională la Scoviane 35 la Manțară, iar Ușor, scuze-mă, ușor în negativ, am învins puțin în acea coborâre de jumătate de cubanez, dar recâștigă viteză, se lansează. Nu credeam că o să fie asemenea surpriză plăcută din partea Mihaelei. Iată ce frumos, surpriză pentru chiar și nouă, chiar și tu ai fost la prindere foarte strâns, a tras în partea superioară a looping-ului, din nou coboară, se lansează, viteza maximă o are în permanență pe durata exercițiului. Cu acest planor se lucrează în general cu viteză maximă, are nevoie de viteză foarte mare. Oricum, eu sunt profesional de acest moment, au avut o mică editare acum de 6 luni, proiectul Gagos A20 a fost în Boston, a fost și la nivel destul de bun, s-a ridicat la nivelul B25-ului și ca unitate a fost singurul avion cu un weekend de la US Marine s-a optat pentru varianta PDJ, avion îmbunătățit cu o torpilă Mark 14, pentru a ataca și scufunda cargoule japoneze de cele și navele de luptă. Au apărut pentru prima dată în 43, au luptat în navă, s-au aterizat, nu contează, spectacolul este foarte frumos, a fost o aterizare, felicitări și mulțumim lui Raymond Ridvan. Se observă următorul de noapte, dar o altă idee de camuflaj este și acest extra 310SC, este George Rotaro, să-l aplaudăm, să ne facă într-un solo. Pentru al doilea an consecutiv evoluează cu această bijuterie de aparat care îl poziționează deja în fața acrobacilor românilor. Este un avion ultra performant, iar George nu este primit acasă. George este primit. Polouri de 4 echipe care coborâre. Declanșat pe serie de polouri rapide, motorul IOT 180, 315 cai cu care se exemplar. Acesta 230SC, spre deosebire de varianta de 300L, are un puțin mai Anvertor este mult mai mișorată față de variantele inițiale proiectate de bandă extra, tocmai pentru a-i permite o angajare în evoluții. Priviți cu câtă exactitate a executat George 4 sferturi de polouri în coborâre. Polouri în montare, foarte drept, foarte bine, bravo George! Abracadabra! Și spune de vie specialită de acasă, așa cum îi place unui pilot fotografiat în clasa freestyle. O cravată foarte frumoasă oferită de către George Rotaro, care vă spuneam din luna decembrie, o lansare, marchează intrarea în evoluție. Foarte strâns, foarte strâns. În acest moment, cu siguranță, evoluțiile sunt undeva la plus 6, plus 7 gheuri. El încearcă să evolueze destul de strâns în această inimă pe care o oferă foarte îndrăgit, așa că evoluția este comisă. În acest moment, 8 gheuri. Asta înseamnă pregătirea fizică. George este foarte bun sportiv, declanșat o serie de declanșate următoare la 45 de grade. Este un exercițiu probă pentru un campion de experiență. 07, mulțime foarte mică, lansare și... Și negativ, suprasațiunea negativă. Am împins foarte bine în această ultimă porțiune. Are deja un brevet de elicopter. Stefan, știi ceva de treabă asta? Pentru că să nu atingi la tine. Ai idee? Din câte am observat, George
Ce n-ai pus? Moștențul este un avion pe care Adi Preda astăzi îl pilotează manual. Are toate sistemele decuplate. Este un avion care în acest moment funcționează strict pe sistemele hidraulice. Iar acest avion nu mai face respect pentru sistemele de navigație clasice sau de navigație, dar în cazul cercetării hidraulice se alternează și să fim atenți la avion Ura și Bălan Mihai, ce le vom oferi în continuare. A fost o prezentare la o înălțime de 50 de picioare, cu faptul că 40 în configurația de aterizare urmează o axarică 07. Atenție, adesea în momente viteza minimă 140 de km. În anii 70, acest avion ar fi creat un zonă de ridic în acea șapte, pentru că la varianta de bate lucrat în vechi GT8D, care să Boeing 737 zbura pentru prima dată în august 1967, iar Brooklyn a fost primul beneficiar civil. S-a trecut la remotorizarea cu acest efector de CFM 56, care au tracțiune foarte bună, raportul de compresie minunat și noua generație, pentru că ceea ce avem în față este un Boeing 737. Bravo, este o bucătărie de ultimă generație, care ne numește de anii de glorie al airline-urilor. În orbit pe partea stângă, coboară foarte ușor, pasează un very slow pass în configurația de aterizare. Nimic mai frumos decât acest lucru care își mulțumim organizatorilor, chiar este o zi minunată pentru aviație.
este prezent la peste 11 campionate mondiale și peste 60 de medalii. Poziționat pentru public ne salută cu coborul 26. Aplauze pentru Iurghis, în stânga, Cino Iacov. Perfect detajați Ion Postolache și Dan Ștefănescu. Aplauze pentru acești doi iacări de astăzi. Looping în formație. O manevră deosebit de grea. Cap este Ion Postolache și coechipierul Dan Ștefănescu. Asta vrem de la Cairis și noi. O intersecție extraordinară. Viraje foarte strânse, suprasarcină mare. Este o spirală, un looping tridimensional. Ceea ce în limbajul american se numește rapping, împachetarea, o altă manevră de luptă folosită în Pacific de către Jimmy Thatch, cu virajele strânse, cu doi coechipieri pentru a contraataca un 0, foarte manevrabil. E bine, și asta se repetă caruselul. Distanță foarte mică între iacări, bravo, excelentă execuție. Picajul la viteza maximă de 420 de km/h pentru Suvoiul 26. Iată cât de repede s-a repliat Cairis alături de iacări. Strâng și mai mult. Cairis vine după ei. Și în mai puțin de 3 minute am avut o repliere în formație cu avioane cu piston, ceea ce este o realizare de excepție. Aplauze pentru Air Bandits! 10 de către Iurghis Cairis, mai târziu varianta dublă comandă Su-29 și Suhoi 31, o variantă îmbunătățită, mai ușoară, cu 30 de kg față de baza lui Su-26. Acest performer, acest inginer de profesie, Iurghis Cairis, și sportiv de săvârșit, a conceput și avionul cu care ne-a încântat acum 2 ani de zile la Auto Open Air Show, și anume Yuka. Masa totală a acelui avion este de 600 de kg. Vă dați seama ce înseamnă în evoluție această lejeritate conferită de materialele compozite. Looping perfect! Este nimic mai frumos decât aceste două iacuri, Warbirds și un avion modern de acrobație. Foarte aproape Cairis, bravo! Iată, doamnelor și domnilor, ce înseamnă un air show, ce înseamnă cei mai buni de cei mai... Moment excelent, apropiere foarte mică. Lansare! Da, este ceea ce în formațiile reactive se numește barnstorming, bombardamentul. Din nou, cu motoare radiale cu piston. Aplauze pentru Air Bandits! Întâlnirea? Perfect! Ocupație momentului. Înălțime joasă, zbor pe spate, aplauz pentru Iurghis! Și din partea formației iacări acrobați, inima lor, dragostea pentru dumneavoastră, și să-i aplaudăm! Mulțumim Dan Ștefănescu, mulțumim Ion Postolache și mulțumim Iurghis Cairis! Atenție la întâlnire! Cu nerăbdare așteptăm salutul de final al celor trei. Jumătate de cubanez și întâlnire, simetrie perfectă. Serie de tonouri în urcare la 90 de grade. Declanșată pentru Iurghis Cairis, abracadabra, o tură de vrie și coborâre tot în tonouri. Camuflaj sau o perdea de fum pentru a crea o diversiune, nu credem. Da, este cea mai interesantă variantă de salut pe care am avut-o până acum. Aplauze oricum, doamnelor și domnilor, pentru Air Bandits! Ce putem să avem de la niște bandiți decât un spectacol? Și iată, prima dată avem și o evoluție a parașutiștilor. Sunt membrii lotului național a Aeroclubului României, care marchează intrarea cu steagul României. Haideți să-i aplaudăm cele pe care le fac membrii lotului Aeroclubului României, lotul național. Vă demonstrează acest lucru. Prima aterizare și aplauze!
Chiar dacă acești parașutiști se uită de sus la noi, ei o fac cu drag. Așadar, puteți să-i aplaudați. Aplauze din nou pentru Iare 99 Șuni. Frumos avion și evoluțiile sunt pe măsură. Mulțumim foarte mult colegilor mei pe care i-am făcut colorei. Sperăm să se întâmple acest lucru cât se poate de repede. Asta este, m-am învățat să fiu în punctul de comandă cu ofițer de rang înalt de atâția ani. Voi sunteți primii locotenenți pe care îi văd în punct. Am avut de-a face cu looping-uri. Vedem acum o rotire, un zbor, un Orbit 360 către exterior. Forța ascensională este destul de mare pentru acest elicopter. Și de asemenea cele două motoare Allison 250. Primul zbor a fost efectuat în 1991, apoi comanda americană și wow! Tail slide efectuat în elicopter. Acest lucru era posibil în anii trecuți cu Western Lynx. Iată că se poate și cu un alt elicopter. Aplauze pentru Red Bull, Flying Bulls și VO 105. Nici nu mai știm ce să mai credem astăzi la Air Show, pentru că vedem lucruri deosebite. Să fie din nou un tail slide, un pendul combinat cu o răsturnare. Așa ceva ar fi fost imposibil de imaginat până când acest elicopter unic în lume ar fi demonstrat contrarul. Iată că se poate. Deci nu se pot descrie aceste manevre. Dacă ar exista o clasă unlimited pentru acrobație a elicopterelor, acest elicopter ar fi campion. Număr de 800 de exemplare pentru variante sanitare, dar și militare. Iar armata germană l-a folosit până în 2005, când a fost înlocuit de către elicopterul Eurocopter Tiger. El, în varianta militară, transportă 4 rachete HOT, rachete antitank, dirijate prin cablu optic. În acest moment ne salută Amici Barți. Aplauze! Aplauze pentru acest pilot, felicitări pentru ceea ce am văzut, dar și pentru constructorii și inginerii care au proiectat, au construit și au fost în stare să creeze ceea ce nimeni nu și-ar fi imaginat acum 20 de ani. Acrobație cu elicopterul. Trebuie să vă reamintesc că este a treia formație civilă de aparate extra. În lume mai sunt formația The Blades din Marea Britanie, 4 Extra 300N, Northern Lights și Demo. Foarte frumos, un looping cu răsucire perfect executat de echipa națională Hawks of Romania, cap de formație Rotaru George, arii pe stânga Iorgos Cristian, arii pe dreapta Laszlo Ferenc și coada formației Goga Ratila. Aplauze pentru un zbor perfect, din nou looping cu răsucire. Laszlo Ferenc și Goga Ratila. Nu putem spune pentru cine este mai greu, pentru capul de formație, pentru coechipier stânga sau dreapta, sau pentru cel din coadă. Toți au aceeași sarcină, fiecare trebuie să urmărească în acest moment capul formației. Ce execută capul la milimetru și la o fracțiune de secundă trebuie să execute și coechipierii. Asta înseamnă încredere și ore multe zburate împreună. Și le urăm succes băieților în continuare. Pentru că am pomenit de formații de extra, trebuie să vă mai amintesc că în lume există o altă formație celebră. Este vorba despre The Royal
Jordanian Falcons, 4 extra și 4 piloți care lucrează cu aceste aparate destul de bine, dar nu cu mult sau nu mai mult, mai multe figuri acrobatice mult mai bine realizate decât băieții noștri. Hogs of Romania. Foarte elegant zborul, este o poezie, este un lucru foarte frumos prezentat de către Hogs of Romania astăzi. Priviți ce aproape sunt, cât de bine țin extremitățile. Gogol Attila face și el o muncă destul de grea, este aliniat perfect, puțin etajat sub formație. Manevra este foarte dificilă. Să menții un romb într-o rază de viraj, să execuți manevre acrobatice în formație este un lucru destul de greu care se dobândește după multe ore de antrenament, ore de acrobație și disciplină. Pentru Andrei Șerbu, solo! Echo Wixi! Echo! O superbă oglindă! O oglindă foarte apropiată! Bravo! Oh, ce frumos, ce aproape sunt! Cu bolă, direcție lângă direcție! Bravo, George! Bravo, Gogol! Italian military pilots. 10 piloti italiani provengono tutti dai reparti caccia dell'aeronautica militare. Pilot of Frecce tricolori. Ready for the first opening. 5 avioane la Stinga. 4 avioane la dreapta. Centru foto now. 4 avioane la Stinga. 5 and they go up in the sky. This is the barrel roll. Applaudazzi Noah Pilots, Italia Pilots, 750 meters for them. Stinga, but from Dreapta, the sono Pilot, Privizzi, la Dreapta, 650 km/h. White smoke and inverted flight. Here in white, red. And they go up in the sky. This was the fast. And from the right side, solo inverted. Alcun! 300 knots, white smoke for him. This is the giant Snyder of solo of Frecce tricolori. 7.5 in acceleration G positive. The weight of the pilot and the weight of the aircraft is more than 7 times on the ground. And now inverter fly for him and it goes up to the sky for this negative 3.5 negative
Frecce tricolori. Stefano Centioni, White Smoke. This was the voice of the leader of formation, Major Jans Langen, Noah Avioane, Up in the Sky. Ladies and gentlemen, Donelor, Sci, Domnilor, Oceano, Roll, Inverter, Fly, Fall in, and Go for Close this. Loro vanno su a oltre 750 metri di quota. Fumi bianchi per loro e disegnano in questo incredibile cielo di Bucarest un grande, grandissimo cigno. Privizzi in centro. White helmet of solo of Frecce tricolori 3.5 negative G. In white and red they go up in the sky. Ladies and gentlemen, Domnilor, Sci Domnilor, applaudazzi Frecce tricolori. And the solo pilot goes up. Uno, foto, Italian jet, the only Italian jet able to do this incredible maneuver. White smoke for him, he goes up in the sky. 2 rows in this wonderful blue sky. And now, Domnilor, Sci Domnilor, silence please! Oh. It's time for another incredible maneuver, Noah Avioane. This is the first year we performed this maneuver. Last time was in 2001. Number 7 and number 8, Captain Mirko Castelli and Captain Fabio Martin. They are the white smoke for him. This is the crazy flight. Sbornebo. Hello.